există un fenomen și anume care îl știm cu toții, îndrăgosteala de oameni, Da. care îndrăgosteala ne scade IQ cu 50 de puncte minim. Și dar care de o să scadă, adică trebuie să ai 50 de puncte ca să scadă cu 50 de puncte. Băi, toți am fost îndrăgostiți, da? Toți știm cât de proști suntem când suntem îndrăgostiți. Nu vedem o grămadă de lucruri, nu trecem peste lucruri care prietenii noștri le văd și zic, bă, cum poți să accepti chestia aia, cum poți să fii ok cu lucrul ăla și tu, creierul tău îi găsește o modalitate să o accepte, să o raționalizeze, da? Asta e problema cu îndrăgostirea și ceea ce tu spui este extrem de important. Eu spun să nu te îndrăgostești de om. Tu spui, lasă să testezi chimia până la final. Este exact același lucru, dar nu te îndrăgosti de om. Pentru că odată ce te-ai îndrăgostit de el, toate celelalte zboară pe fereastră. Și apropo, o modalitate să îți dai seama dacă ești îndrăgostit de om sau nu, este să scoți o foaie de hârtie sau un monitor, alegeți una din două, și scrie 10 lucruri bune pe care îți plac la omul ăla și 10 lucruri rele. Sau și mai bine, dă-ți 3 minute să scrii toate lucrurile bune pe care le vezi la omul ăla și 3 minute să scrii toate lucrurile rele pe care le vezi la omul ăla sau care nu sunt tocmai bune. Dacă nu sunt destul de egale cele două, ești ori îndrăgostit, ori ai o problemă de chimie mare cu el, adică deja nu-ți place de omul ăla. Te aștept alături de Răzvan Căzănescu pe 21 septembrie la cel mai mare eveniment online dedicat antreprenorilor din România.